Numele meu este Cristina Angela Mușină, sunt președinte al filialei Bistrița Năsăud a Ordinului Asistenților Medicali Generaliști, moașelor și asistenților medicali din România, pe scurt, Organizația Profesională a Asistenților Medicali. A fost o oportunitate care s-a legat foarte bine de profilul activității organizației noastre, în sensul că noi suntem o organizație profesională cu atribuții de supraveghere a exercitării profesiei de asistent medical, de autorizare a exercitării acestei profesii. În consecință avem legătură și tangență cu tot ce înseamnă serviciile de resurse umane din unitățile sanitare din județ și de foarte multe ori problemele de gestionare, de organizare a activității colegilor noștri devin subiect comun de ce înseamnă managerierea părții de resurse umane. Surpriza plăcută a fost grupa din care am făcut parte, persoane interesate de subiect, cu care am rămas în contact și după finalizarea cursului. Încă avem grupul de WhatsApp, încă interacționăm, încă se ridică și ne consultăm în probleme, chiar dacă veneam din medii diferite. Majoritatea colegelor de curs, pentru că am fost doar femei, majoritatea colegelor de curs veneau din domeniul firme, societăți comerciale, deci din un alt domeniu. Dar oricum informațiile pe care le aveam fiecare din domeniul de activitate au permis variante de consultanță și consiliere ulterior noi între noi. Ce mi-a plăcut foarte mult și asta am reținut și probabil că va fi una dintre temele pe care o să le dezvolt în viitor, partea de motivare a personalului, pe care o să încerc să o adaptez la area noastră de competențe. Dar aici, în colaborare cu serviciile de resurse umane, partea de evaluare, partea de motivare a personalului, unde a fost o abordare poate un pic diferită de ceea ce se întâmplă într-un sistem bugetar. Și acolo deja e bază pentru niște idei și proiecte viitoare. Serviciile de resurse umane din unități apelează la noi pentru partea de consiliere. Noi avem partea de reglementare a exercitării profesiei, stăpânim foarte bine domeniul ăsta și de foarte multe ori suntem solicitați pentru partea de consiliere ca să înțelegem în context și ca noi să putem armoniza reglementările noastre cu ce înseamnă reglementări legate de organizarea din punct de vedere al legislației muncii, a activității asistenților medicali. E necesar să cunoaștem și partea pe care am dobândit-o și cunoștințele pe care le-am dobândit în acest curs.